O venit momentul, bă. Salutare lume și bine ne-am întors în episodul 5 din Atlantis cu Vlad. Crăciun fericit, everybody. Bun. Astăzi o să ne ocupăm puțin de casă, ceva mai puțin, mai mult poate. Exact. Așa, bun. Nu știu tu, dar eu mă duc să împrăjesc peștele ala care l-am. Bun, rămâs să fac rost de niște nisip. Parcă erau niște... Găsit un somon aici. E bun și ăla. Aha. Ce facem? Mă duc să iau nisip, să facem niște sticle. Stai. Să-mi fac o lopățică de fier. Și să aducem moaștele în casă. Să-l pupați cu admirație. Da. Stai să fac și găleți. Mai sunt aici? Da, găleți. Am una. Bine. Așa. Unde este nisip? Afară este. Nisip? Dar aici văd că este pietruială, nu știu ce. Nu, vin în dos. Dos casei. Găsit? Dați-i. Duceți moaștele. Moștele, bă, moștele a trecut. Să intre pe ușă. Da. Să-l prămiți ca cel mai sfântul lucru. Bă! Nu, bă! Stai! Uite ce-am găsit. Uite! Vezi? Uite! Unde este? Bun. Asta e mai bun, dar... Nu, bă! Lasă! Please! Dar de ce e petroiala asta aici? Voi aici? Nu. Dar de ce e aici? Atunci, de ce e aici? Bă! Oh, shit. Alo. Bun. Bă, deci nu ne trebuie nisip altceva nimic. Și am o idee pentru casă. M-aș putea acomoda aici. Aici sus. Aici jos, adică. Ce văd, uite. Uite-l. Stați puțin. Nu. Așa, e bine. Cât nisip ai? Nu te lăsa pe păcimaș. Bă, moaștele, bă, aduceți moaștele. Aduceți-mă, să intre moaștele. Să intre. Cât nisip ai? Bă, Ce? nisip cât ai? 37. 48. Sunt boss suprem. Boss suprem. Nu, bă, tu nu ești. Tu ești moaștele, bă. Nu. Nu mai de fel. Exact. Da, mă. Bravo. Bă, aici. Dar cât îți trebuie? Multă, ca să facem ceva. Am idee de ceva frumos. Este exact. Eu am un stack. Eu am 55. Am un stack, exact, un stack. Bă, da. Un stack, da. Nu am aici mai este. Trecică-te! Curaj, du-te! Te lasă puțin așa. Bă, unde-i casa? Vede? Curaj! Bă, nu găsesc casa. Am un stack. Uite, bă. Mine nu mă interesat. O, nu. Mă nec. O scap. Haide. Notă. Auzi, lângă tine, frate. Am niște emoții de bate inima până în penis. Până în pele, bă. Cred că avem destul cărbune. Nu? Nu avem. Deci, bă, am nevoie de un topor. Hai și aici să facem așa. Ca să arate mai bine, facem așa. Eu ce trebuie să fac? Mai exact. Eu ce trebuie să fac?
Mama, mama. Ce? Bă, uite, mai avem un stack de... Ce? Asta e fântână infinită, Da, wow. da, da. Scuzați-mi, brațe. Bă, dar ce frumos să pescuim. Așa. Stai să mă gândesc, oare eu ce trebuie să fac? Bun, așa am pus. Bă, Da, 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 da. nu se aude nimic la mine, ceva. Bă. Era să intre apa cu tot comoaște în casă. Nu, bă. Așa. Cu era câte ce. Asta am nevoie să ies afară. Bă, eu ce trebuie să fac? Ce trebuie să fac eu? Să trebuiască să fac ce să fac. Hai, bun. Să ies, să mai iau puțină sticlă bună de mâncat. Mă gând, ce facem afară? Este bine să mergem afară? Wow, ne urcăm pe acoperiș și e foarte fascinant aici. Ce pot să spun? Wow! Oh my god! Haide! Wow! Da! Să te ajut! Bă, nu, bă! Deci, așa... Bă, deci vreau așa, știi, sub formă de cerc, ceva, să fie sub formă de un balon, dar o să fie foarte mult de lucru, dacă mă înțelegi. Dar sper să fie ceva genital, adică... Dar copile nu te lăsa puțin așa. Deci vom pierde foarte multă sticlă. Păcat. Mă gând. Bun. Vezi, mă, că poți să fii de ajutor. Hai. Mă da. Hai, mă, da. Trebuie să fac în casă. Porc. This is absolutely perfect. Trebuie mâncare. Ba, dă-mi un pește la grătar. Să fac un grătar de pește. Exact. Ce idee genială. Așa. Bă. Hai un pește. Să facem dansul peștelui. Hai, un pește. Bă, deci, așa. Aici o să astupăm. Să punem la loc. Haide. Curaj. Trage. Bă, deci, cred că o să fie ceva frumos. Bă, aici, mă sper. Hai, te rog. Hai. Nu vreau. Să facem... Nu vreau să fie. Nu vreau. 1, 2, 3. Nu vreau peștele. Bă, nu, bă. Stop. Poți ceva. Nu. Am pește, doar unul. Unul mic. Extrem mare. Te rog. Nu vreau să trag. Așa, bun. Ești sus, în casă? Nu, sunt afară. 1, 2, 3, 4, 5. Bă, ce zice? 5, 6, cât de mare să o fac? 5, hai, bine, hai fie 6, dar o să mă întorc puțin acasă să nu știu dărt. Da, peștele și am plecat să-l coc la... Nu uitați la ce? Exact. La grătar, bă. Sunt grătarele ocupate.
Vlad, am o idee, cred că o să facem ceva pe viitor în Atlantis, cred că o să-ți placă, știi? Zic că dacă, deci o să jucăm în 2 sau chiar în 3, nu știu dacă Cristi o să mai fie, dar cred că da. Să punem, știu, muzică ceva pe fundal așa, dar nu chiar tare să se audă, înțelegeți voi? Știi că YouTube nu dă voie să pui muzică pe fundal, dar să fie melodii proprii sau are YouTube melodii gratis care poți să pui ca să ți le arăt. Dar ceva, de exemplu, de la trupurile mari, cum ar fi, nu știu, trapuri sau ceva. Da. Nu este bine, înțelegi? Mă, înțelegi? Am mai dus și tare, ești superb, n-am cuvinte. Păi... Dacă porc, găină, setea, ouă, Bă, nu le folosi ca să avem nevoie de ele. bălcuțe, Bă, pisică. Bă, nu folosi nimic, lasă acolo. Nu. Ia, și scânduri de jur, n-am cuvinte să mă exprim. Astea Cristi le-a găsit într-un chest, nu știu, pe afară, ceva, a lucrat și a găsit. E copil bun. Bă, dacă am trebuit să mănânc ceva, dar mă duc și pe afară, să caut ceva. Îmi dorești? Așa. 1, 2, 3, 4, 5. Păi de ce am zis că 6 și aici continuăm așa? Copii? Cât aici? 1, 2, 3, 4, 5, tot 5. 5, da? 1, 2, 2, așa, perfect. Ce numără? Ce numără? Ce te tot numără? Bă, dar mă ajut și tu puțin. Din păcate, sunt în căutare. 5, da, cam așa. Cam așa. Uite. Este aici în apă. Ce este avut? Așa, bun. Eu îți lămuresc, după care tu o să faci, cum am spus. Stai puțin să număr. Aici, deci cât o să fie? Bun, asta, da. Ce aici? Ce să faci, mă? Completează după cum am făcut și eu. Să completezi după cum am făcut? Da. Aici sus, da? Da, sus și eu o să fac pe jos, adică începutul. Adică să mă jos să vii, da? Exact. Așa, da. Nu. Așa, da? Jos. Exact? Nu. Oh, my God. Mă. Păi alea de acolo nu așa. Vin așa, nu? Pe linia asta. Da? Hai. Nu, bă, nu pune. M-am pus, n-am pus absolut nimic. Sau lasă, mai trebuie să... Așa, nu? Uite, cum faci? Las că fac eu. Du-te 6 sticlă. Bă, dar n-ar fi mai bine aici, în loc de sticlă, să pui dirt sau ceva de genul. Ca să nu irosești degeaba sticla. Dacă spui tu, bun, așa. Deci, hai să fac puțin începutul. Nu pasă să plecăm. Așa, Deci, ia, așa. Mă duc să pescuiesc. Așa, bun, ne-am întors. Deci am mai construit puțin aici. Așa. Deci, doamnelor și domnilor, nu uitați să dați un like și un share pe Facebook. Și bineînțeles vă abonați canalului dacă
Dacă vă place, dacă nu, Da, și doriți episoade în continuare. exact. Abonați-vă pentru a fi la subiect. Vedem că serialul nostru este destul de reușit. Deci, harta asta nu o mai are nimeni în România și, da, e tare. Și 2, suntem original. Nu copiem de nimic. da. Nu, mor! Nu! Nu vine să cred, am murit. Bă, nu lua itemele că îmi trebuie. Da, unde eram departe. Eu lucrez. Le pe toate. Bun, acum 5. Așa, bun, bă, deci am făcut așa, după care ce vine aici? Nu mi-am luat atâția itemele sau ce? Bă, dar este foarte întuneric. Ce? Bă, Da, unde? Mă? Mi-am pierdut lopata, e prin oceanul ăsta, destul de mic. Nu mi-l găsesc. bun, 2. Bă. Pupa... Să pup moștele că nu o găsesc. Moște. Bă, sper să fie totul așa cum Am găsit. găsit. N-am găsit. N-am găsit. 1, N-am 2, găsit. Aș 3. vrea să găsesc serios. Am intrat în casă. Aerul proaspăt. Îmi suflă în ner. Poate moaște că ți-a furat totul. Oh my god. Așa, bun, 1, 2, 3, 4. Bă, ceva am greșit. Probabil că am greșit. Sau poate nu. Bă, deci, Oh, sos mănânc, sos. E nisipul mișcător care niciodată nu este în pace. Să te dai cu capaci. bă, oricum dacă am greșit, Totul este fără. La ferește și bă, zici și nu ce cânti. nu știu, nu vin să propun serios. Nu ascultați așa ceva. Nu ascultați așa ceva. Sau măcar nu ascultați acasă. Dar poate la alții le place ce. Bă, am o durere de cap. Bun, 1, 2, 3, bă, Gădea. Gădea. 1, 2, Nu, 3, nec. Mă nec. Nu. 5, 6 trebuie să fie. Bun, hai să vedem. Deci, bun. Am zis că 6. 1, 2. Aici 3, 4, 5 și aici 6. Și aici. Așa. Iar asta a plecat. Așa, bun. Bă, hai ceva de mâncare, dă ceva că deci mi-arde sufletul. Poftim. Bă, Vrei să nu-ți alunece de mână.
Bă, tot respect pentru tine, hai bun, lăsăm. Bă, n-avem nisip de ușa de nisip. Te duci? Ce? Cum? Nisip. Am 30, am 40 bucăți de astea de sticlă, dacă trebuie. Chiar te rog. Te rog, cu rugăminte, nu. Ce gentleman. Gentleman. Moaștele de la biserică. Exact. Sunt moaștele de la biserică, au venit să-mi puci. Osul sacru. Osul sacru. După așa spune, osul sacru, nu? Da. Aduci sticlă sau te bat. Osul, aduceți osul sacru. Aduci veți? Bă, da. Să arăți foarte mare și foarte Gentle? turbat. Mama, am de gentle. Ăla, cred că uitați să vină pe scară. Nu am mai spus. Bă. Unde-i sticla? Unde-i sticla? Sticla e la mine. Am 40 de bucăți la mine. Sunt un criminal în serie, ce pot să spun. Bă, da. Am o întrebare. Da, ascult cu mare interes. Cum o să scurgem apa? Trebuie burete. Burete. Nu trebuie un burete. Haide, bă, unde-i sticla? Nisipa, dar hai că avem de lucru, nu așa. Unde ești, bă? Eu sunt la nisip, în căutarea nisipului. Aici este... Ia să făcut de mine. Ești ceva nimic. Uzi, așa. Nu, era să mănânc. Unde ești, bă? Uite. Uite-l vine. Uite-l bine cu Moaștele, hai moaștele cu nisip, hai. sunt aici. Zați-mi grație. Hop. Mama, criminal. Mama, criminal. Bă, mă scuzați, o cu cântecele și cu de-alea. Și cu moaștele. Știți că moaștele cânta când era mai tânăr. Doar că de la atâtea pupături au uitat să cânte. S-a făcut bogat. Da. Nu mai are nevoie să cânte, bă, adă sticla și... S-a făcut necosător. Am văzut că atâtea doamne în covară și se ambiționează, se emoționează când voi. Vai, am văzut moaște. Să pupăm împreună. Start! Uite acolo. Dărâmul popa și atât. Să pupi, Bă, sticla, unde-i sticla? Adă sticla că te bat. Opriți. Bă, cred că o să arăt eu. Foarte bine, chiar mai. Criminal. Mama, criminal. Bă, criminal, adu-mă repede. Mi-a căpat. Așa, bun, hai că să nu știu. Не табака, не пора, ладно пока. O să nu știu nisip. Bă, am răcit zilea asta, nu știu ce am pățit. Am răcit. Nu, sus. Nu, pupa moaștele. Bun, repede. Hai, bă! Nu, bă! Nu, Bă, da! Da, nu pot. Nu știu. Nu știu cum era. Haide. Nu
Bă, unde eram, mă? Să-mi dau și eram pierdut altfel. Ai pierdut. Haide, haide. Bă, tu ești acasă? Nu. Cum, mă? Nu. Nu. Nu, bă. Așa. Repede acasă. Acasă. Acasă nu e de noi aici. Trebuie să răși nu e de noi. Ai murit? Sau te-ai necat? Nu. Bă. Uite-l sunt acasă. Sunt acasă. Deci, suntem profesionali. Bă, bravo, bă. Bă. Cu plăcere. Bun. Bă, eu o să beau porțiunea aia de vedere nocturnă, bun? Cred că Ok, puteți să... ia. Hai. Ia-o. Bă, cât de tare, bă. Așa te simți mai bine. Da, bă, dar chiar arată bine, mă. Faci moaștele. Poate că moștele fac o oră minuni. Nu știu. Bă. Băi, nu, bă. Nu, ce poți? Nu știu, Am să mor. nu știu, fii. Da. Sus. Aha, așa. Gid, ce tare. Dar harta asta tare tare, serios. Bă, nu, Da. tare, mă, Chiar e tare. mă nervează. De ce să fac așa? Bă, nu crezi că ar trebui să încheiem? Nu, bă. Deci, Nu, avem deja 27 de minute. îmi pare rău, dar trebuie... Câte? 27. Unde să cred? Dude, mă duc acasă. Dude, mă sui pe masă. Bun. Haideți să luăm mai. Gogonile. Da. Aici am hotărât să încheiem episodul. Deci vom continua să facem această cameră care am început-o. Și dacă v-a plăcut episodul, nu uitați să lăsați like-uri și să vă abonați canalul pe data viitoare. Pa!